Deci, hai, salut, sunt Adelin și vreau să-mi fac și un canal de ăsta cu povești, că am destul de multe și de ce nu, hai să le pun și eu pe YouTube, că poate o să fie amuzant, o să râdă cineva, ha, ha, ha. Ca și mică introducere, sunt Adelin, sunt din Gorj, Instagram în descriere, pentru cine vrea să-mi dea și mie un follow acolo. Mai multe despre mine în descriere, inspirat din canale de povești, la povești cu Jimmy, Deep, etc. Deci, prima poveste de pe acest canal, fiind și cea de astăzi, este cum mi-a spart arcada la școală în clasa 4. Deci dacă mi-aduc eu bine aminte, era o zi de școală normală, ca în fiecare zi, și pe atunci găsești noi în clasă un șoc mișto cu zombie, un fel de prințele, în care de obicei era mai fraier, era numit zombie. Zombie fiind un coleg pe care îl vom numi Neuron. Neuron veți vedea în următoarele povesti, de ce era numit așa, tipul avea niște neuroni de câine și sigur îi lipseau destul de mult. Trece Neuron la numărat și noi începem să fugim, unul prin baie, altul prin curtea școlii, prin bibliotecă, în clasă pe sub bănci, pe după dulapul din spatele clasei, toată lumea știe. Eu unul m-am ascuns în baie alături de încă vreo 4-3. Neuron vine, fuge prin toalete, prin clasă, peste tot și după vine în toaletă și începe să dea cu piciorul în ușile din baie, alea fiind din metal, știți, băi, ușile alea clasice de școală. Începe Neuron, iar noi ne împingem în ușă ca să punem un fel de scut contra piciorului său, să nu poată intra peste noi. Dă Neuron, începe să dea cu piciorul în ușă, dă ce dă, se oprește, mai dă ea și pare să fie oprit de tot. Eu fiind acolo lângă ușă, lângă ieșire, mă gândesc să ies să verific dacă Neuron a plecat. Iar Neuron se ascusese în cealaltă toaletă. Neuron, auzind ușa, iese și dă din nou cu piciorul, ca din fundul curții, ca ciobanul. Cleanța de la ușă îmi vine direct în ochi. Îmi sparge arcada, ușa fiind din metal, vin cu piciorul, a venit putere neavând timp să mă oferesc, mi-am spart arcada. Sânge peste tot. Îmi curgea sânge din cap, colegii mei s-au speriat. Doi dintre colegii mei m-au luat pe sus, m-au dus în clasă la învățătoare. Învățătoarea m-a trimis la medicul școlii, care m-a bandajat puțin și ne-am dus la spital. Ajungem la spital, doctorița sau asistenta, nu știu ce era, a început să-mi pună niște plasturi de aia mici. După începe să-mi bandajeze capul, după deja terminase. Ajung și părinții mei la spital, mă iau de acolo și sună învățătoarea să mergem la școală să discute despre cum s-a întâmplat. Discut ai mei cu învățătoarea, se ceartă puțin că, doamnă, cum este posibil să lăsați așa, fix în baie. M-am dus acasă, am dormit puțin și ziua următoare m-am dus la școală cu capul bandajat. Da, na, ce să faci? Uite, acum am o poveste. Am semn pe viață cu arcada aia. Da, copilărie, toată lumea știe că fără prostii în copilărie n-am avea povești. Și cam asta a fost toată povestea. Ne vedem la următoarea poveste, Instagram și alte chestii în descriere. Pua!